Bine vă găsesc, dragilor! Bine te găsesc și pe tine, dragă Marius. Mă bucur că ne vedem și în această formulă și că îmi vine să zic că ai acceptat invitația, dar ai acceptat-o, dar tu mi-ai propus să facem această variantă de webinar, așa că mulțumesc pentru această propunere și mulțumesc oamenilor care au dat curs invitației noastre. Bine venit! Bine v-am găsit! Și bine v-am găsit și pe voi, toți cei care suntem prezenți. Astăzi ne-am adunat împreună să discutăm tema pe care eu o propusesem lui Marius despre Dumnezeu, simplu, așa mi-a venit. Și Marius a venit cu ideea să facem sub forma unui webinar. De aceea avem întrebări și răspunsuri la care Marius ne dorim să ne răspunzi. Dar înainte de asta, aș începe un picuț, pentru că nu tot știu despre tine, sau dacă știu despre tine, să ne spui, să ne dai câteva detalii despre cum ai ajuns tu să te conectezi cu Divinul, despre trăirile tale. Și poate așa oamenii o să-și răspundă și la alte întrebări, poate pe care nu le aveau. Și poate chiar au avut anumite experiențe prin care nu și-au primit anumite răspunsuri și poate prin intermediul tău își vor primi răspunsul. Nu știu de ce, dar așa am simțit să începem. Așa că, dragă Marius, dacă vrei să ne spui două vorbe. Deci, dintotdeauna am avut o legătură cu lumea de dincolo. Nu mi-am explicat-o prea bine, pentru că părinții mei nu erau religioși deloc. Nici nu știam cum îl cheamă pe Dumnezeu și i-am inventat un nume, i-am spus tu ființă. Deci, i-am dat o denumire ca persoană reală. Și de când eram mic, țin minte toate etapele de venire în viață, din lumea de dincolo, cum este organizată lumea aceea. Apoi, de când eram mic, țin minte toate momentele. Cred că toată lumea, când este mică, realizează aceste lucruri. Nu cred că sunt singur. Nu cred că eram singur. Ieșeam foarte ușor din corp și nu prea stăteam în corpul meu când eram mic. De obicei stăteam la nivelul tavanului, în colțul din dreapta al tavanului. Și mă deplasam prin casă foarte ușor, trecând prin zi sau prin sobă. Deci nu era nicio fel de problemă, obstacolele materiale. Corpul fizic, împreună cu corpul fizic? Nu, corpul fizic rămânea jos. Eu nu mă vedeam pe mine, dar ținând minte din lumea de dincolo, sufletele au formă globulară. Cât capul unui om, de culoare multicoloră, cum sunt baloanele de săpun, iar altele sunt mai mari cât o minge de plajă și au o lumină puternică albă în ele. Acelea sunt mult, mult mai evoluate. Deci întotdeauna am avut aceste calități. Fiind tot timpul ieșit din corp, vedeam realitatea altfel, o vedeam pe dos decât o vede toată lumea. În prima carte, Shangri-La, am povestit cum acea experiență cu măștile, cum oamenii își dădeau partea aceasta fizică pe care o vedem noi jos și în locul ei apărea Dumnezeu în veșminte strălucitoare, albe, și sub forma unui bătrân care zâmbea. Și la același lucru l-am văzut la un copac, la un câine, la bărbat, la femeie. Deci tot ce ne înconjoară, asta a fost prima experiență. De fapt, toate prin care am trecut au avut o funcție inițiatică, au fost etape de înțelegere a unor lucruri. Deci prima a fost această afirmație că Dumnezeu este în toate și vine spre noi din fața noastră prin tot ce există.
Deci El este și orice om care ne vine din față, El este toate fenomenele naturii și tot ce întâmpinăm noi, toate evenimentele vin de la El, oamenii sunt trimiși ai Lui. Nu e deloc corect modul nostru de a gândi că celălalt este vinovat. Nu e nimeni vinovat cu nimic. Prin oameni Dumnezeu ne vindecă sufletul. Adică sufletul lor se duce instantaneu la Dumnezeu, primește un ordin, după care vine la noi și de obicei ei sunt puși să ne deranjeze cât se poate de tare. Întotdeauna întâlnim oamenii care ne fac cel mai mult rău posibil, pentru că și greutăți, numai că pentru că în modul acesta noi putem să evoluăm. Deci am venit aici să creștem în iubire, nu să atingem comodități. După aceea, tot felul de experiențe, una dintre cele mai frumoase este cu dispariția camerei, care mi-a arătat că toată lumea aceasta este creată, este o proiecție. În spate, în fundal, suntem chiar El, suntem spațiu infinit de fericire. Și am povestit-o pe larg în prima carte, Shangri-La. După aceea au fost multe alte experiențe de diferite forme și feluri, deplasări în lumea de dincolo, care vreau să spun că este la o distanță cam de 15 secunde, de înaintare cu viteză foarte mare, deci este foarte aproape de noi. Am trecut pe lângă lumea povestită de Ilie Cioară în Cartea Moartea Morții și Desăvârșirea, nu m-am oprit la ea. Acolo majoritatea sufletelor când pleacă din corp sunt cantonate, pot să fie cantonate foarte mult timp, pentru că nu pot să urce. Peste 97% dintre sufletele care trec dincolo nu pot să urce mai sus de fluviul de gânduri, pentru că sunt fixate de lumea aceasta, de ceea ce au pus ei pe primul plan din această viață. Și le ține legate de acest plan. Dar în zona de jos este ca într-o piramidă, pietrele de la baza piramidei suportă greutățile cele mai mari, este o zonă foarte neplăcută. Și mai vreau să spun că ceea ce noi apreciem cel mai mult în lumea noastră, să avem, să câștigăm, să avem case, mașini, bani, în lumea de dincolo nu înseamnă nimic, din contră înseamnă pericol foarte mare. Adică ceea ce prețuim noi aici, dincolo, înseamnă iadul. Deci oamenii când merg spre mai mult bine pentru sine, ei aleg iadul. Suferință maximă. Ca să poți să urci mai sus, omul trebuie să se desfacă de tot ceea ce este pământesc, să nu pună bază pe ele, să nu le ia în seamă și să nu le vrea. Deci mereu, în loc să vrea mai mult, el trebuie să vrea mai puțin, pentru că Dumnezeu este mai puțin. El este jos de tot, în vale, acolo unde se strâng apele, este foarte moale, foarte blând și foarte bun și umil. Chiar astăzi cineva pe Facebook s-a supărat că am pus un citat dintr-un scriitor american, Stoughton, care a spus că umilința este calea spre adevăr și nu i-a convenit cuvântul umilință. Este problema cu feminismul, care a fost introdusă acum 100 de ani ca o metodă de distrugere în masă, de omorâre de civilizații, de populație. Pentru că în momentul în care femeia care are o energie dublă își crește mândria și orgolia, distruge câmpurile fine ale bărbatului, deci ale principiului masculin creator al universului, și distruge viața pe pământ și în univers. Din cauza asta, femeia trebuie să intre în raportul de subordonare. Ea este echivalentă cu corpul, cu lumea, cu materia și este absolut secundară. Nu poate să fie pusă pe primul plan niciodată. Deci inversarea valorilor înseamnă distrugerea vieții în univers. Dumnezeu va interveni în diferite moduri prin necazuri, molime, cataclisme sau războaie un timp. Dar omul, când îi va fi bine, va uita și o va lua de la capăt. Și atunci asta înseamnă că omul în sine va face procesul de degradare și de autodistrugere să fie iremediabil.
această apocalipsă care a început de mai de mult timp. Când a început? După 1989 am nimerit o carte care vorbea despre globulețe din lumea de dincolo și mi-am dat seama că mai sunt și alții care au văzut acest lucru și am căpătat puțin curaj. Eu încercam să povestesc, dar nu mă asculta nimeni, râdeau de mine și mi-am dat seama că nu se poate spune așa ceva. Chiar în una dintre experiențe am fost pe o planetă unde erau niște ființe deosebit de bune și de blânde și aș fi vrut să povestesc, dar mi-am dat seama că nu am cui. Și până seara uitam. Deci vă dați seama, o experiență așa de frumoasă, să fii în altă lume, în altă realitate, să întâlnești ființe deosebite și tu să nu poți să spui absolut nimic, că nu ai cui. După 89 au mai fost multe alte experiențe, dar de altă factură. Le-am povestit în carte. Așa, și Care carte? În Shangri-La și în Frumusețe în Dar sunt mai multe experiențe spuse. În Secretul Mulțumirii este o parte de înțelepciune. Vreau să spun că atunci când te duci în lumea de dincolo, în experiențe de tip dincolo de moarte sau moarte clinică și revii înapoi, vezi lucrurile pe dos. Asta este lucrul esențial. Devii mai bun, mai blând, îngăduitor și nu mai pui preț pe ceea ce oamenii pun cel mai mult preț. Spre exemplu, am întâlnit într-o carte Robert Morse, parcă îl chema, un doctor care strângea cazuistică cu copii care au fost în moarte clinică, așa, care povesteau despre lumea de dincolo. Bineînțeles, când au ajuns adulți, că atunci când erau copii nu-i asculta nimeni, și a observat un lucru, că majoritatea celor care se întorceau de acolo renunțau la toate bogățiile, averile și toate posesiile lor, le dăruiau, oricâtă bogăție ar fi avut, și se făceau toți slujitori. Adică căutau meserii unde să slujească. Ba, se făceau, dacă erau femei, asistente și lucrau în spitale, dacă erau bărbați, se duceau și se făceau servitori în casele altora sau măturători de stradă. Deci orice meserie care umilește ego-ul este înălțătoare. Noi am venit aici să câștigăm cât mai multă iubire. Iubirea în lumea de dincolo este o energie ascensională. Bătălia este pentru această energie, deci umilința este sensul pentru care venim aici. Chiar țin minte atunci când am venit pe tunelul de coborâre de la Tronul Ceresc, pe la jumătatea distanței am cerut lui Dumnezeu: dă-mi, Doamne, greutăți cât de mari poți, și nu i-am cerut dă-mi bogății, plăceri și bunăstare sau comodități, greutăți, adică neplăceri, pentru că ele sunt ocazia care scot din tine iubire. Deci cel mai mult avem nevoie de neplăcere. Neplăcerea este ocazia prin care noi ne înălțăm. Răul care ni se face din față este un bine mai mare decât binele și avem nevoie de el. El vine exact în momentul în care noi nu mai avem energie vitală. Deci oamenii ne fac rău în momentul în care noi ne-am lipit prea tare de lumea materială, de plăceri și de patim și începe să ne moară sufletul. Și atunci suntem deranjați din exterior, oamenii ne deranjează ca să ne ajute să ne salveze viața. Cam asta e. Sunt așa că ai deschis un pic canalul. Hai să luăm prima întrebare, pentru că deja au apărut câteva întrebări și să intrăm în întrebările oamenilor. Aș dori să întreb dacă Dumnezeu există în noi sau în ceruri, așa cum se spune rugăciunea Tatăl nostru. Păi este în noi, este în ceruri, în toate pozițiile. Imediat în spatele formei, la un pas distanță spatele formei, este El, la absolut tot ceea ce există. În oameni, în tot ceea ce e material, în spatele formei este El. Și am povestit în prima carte o experiență pe care mi-a povestit-o domnul profesor Aurel Simionescu, care a introdus conceptul de sacroterapie. Au fost invitat de doamna Marilena Godeanu la o conferință în Atecor, care a avut loc aici în București, la laboratorul dânsei. Vreau să spun că doamna Godeanu a făcut piramida aceea de la Pitești
și experiențe cu efectul kirlian, aura din jurul plantelor și obiectelor, și în drum spre laborator a luat o piatră de la marginea bordurii, o piatră obișnuită. A dus-o acolo, a spălat-o, a pus-o pe masă și a început să vorbească. Înainte i-a făcut o fotografie cu efectul acesta kirlian și avea o aură de 4 mm. După ce a vorbit, aura ei a crescut la 40 de centimetri. Deci cam asta este principiul după care se fac amuletele. Poți să faci amuletă din orice piatră, nu e neapărat nevoie să fie semi-prețioasă sau prețioasă, trebuie doar să vorbești cu ea. La același fenomen se întâmplă și cu oamenii. În momentul în care vorbești cu omul, se activează câmpurile. Deci divinul este peste tot, este noi și tot ce ne înconjoară, imediat la un pas distanță este el. Noi ne întâlnim numai cu el în fața noastră, de fapt nu există decât el peste tot, el cu el, el este iubirea, el este iubitul și iubita. Deci el este peste tot. Dar noi nu știm lucrul acesta și poate uneori este bine să nu știm, alteori ar fi interesant să știm, pentru că noi ne supărăm pe cel din fața noastră, dar celălalt de fapt este trimis de divin ca să ne facă un bine, chiar dacă ne deranjează. Dacă am înțelege lucrurile în modul acesta, că noi avem un suflet comun, același peste tot, chiar când eram mic nu puteam să înțeleg de ce oamenii nu înțeleg lucrul acesta. Eu vedeam că noi avem cu toții același suflet. Pentru că stăteam mai mult în afara corpului și vedeam că deci, sufletul nostru are o culoare galben strălucitoare și ocupă tot spațiul interior al corpului. Corpul este ca o coajă, cum este coaja de la măr. Deci este neimportant, reprezintă între 0,5 și 3%. Și noi facem tot efortul o viață întreagă pentru partea cea mai mică. Ar trebui să nu o luăm în seamă. Adică să facem cât mai puțin pentru ea, să o uităm cât se poate de mult și să nu-i acordăm toată atenția noastră, ci sufletului. Dar sufletul nu ne interesează și nu ne place să facem ceva pentru el, pentru că înseamnă două operații foarte neplăcute. Înseamnă să dăruiești mai mult decât binele, să dăruiești mai mult din binele tău și asta nu ne place, și să ne înfrânăm tot timpul, să ne abținem, pentru că atunci dai semn că materia nu este pe primul plan și nici asta nu ne place. Deci noi pentru suflet nu facem niciodată nimic decât în momentele când suferim. Atunci ne cuplăm pe el pentru că nu mai avem pe cine să ne bazăm. Cam asta este răspunsul.